Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, dacă doriți ședințe individuale cu mine, tot pe aplicație vă puteți face programări mai nou, dar vă puteți face programări și pe site-ul meu oficial, da, cristinazurba.com. Aveți link în primul comentariu. Hai să revenim puțin, că avem turnul 2 de cupe, 5 de bâte. O relație se rupe. Da? O relație se rupe, multe adevăruri ies la suprafață. E o luptă aici care cred eu că durează de mult timp și cineva parcă obosi să mai lupte. Da? E cineva care e în stare parcă să îngenuncheze, doar poate să face pace. Turnul, uite, vine cu o rupere bruscă, da? O eliberare bruscă. E cineva care iese dintr-o relație. Poate să însemne turnul și un eveniment neprevăzut în plan relațional. Tot turnul poate să reprezinte pentru voi sau în această situație și un eveniment brusc, o mutare bruscă, o decizie șocantă. Deci e ceva asupra căruia nu se poate interveni. Da? Pentru tine avem 9 de spade. Uite, tot felul de vești aici pe care le primești. Poate să fie și un moment în care, nu știu, fie nu dormi bine noaptea, fie ai visat ceva recent. Pentru alții văd aici că vă faceți tot felul de gânduri, da? Poate sunt și gânduri în legătură cu acest eveniment brusc, da? Care s-a petrecut. Tot 9 de spade aici poate să reprezinte și cineva care e puțin îngrijorat, da? Doar că văd pe cineva care totuși e lângă tine, te privește, da? Îți emană înțelepciune. E totuși o persoană aici care te ajută. Apoi avem 10 de cupe, deci o bucurie. Da? Deci tu îți faci aici tot felul de gânduri, dar 10 de cupe înseamnă bucurie, armonie, liniște. 10 de cupe poate să reprezinte și un vis care devine realitate. Poate să fie și o veste bună legată de familia ta, legată de casa ta. 10 de cupe reprezintă un ideal, da, pe care tu ți-l faci. Ia să vedem despre ce e vorba. Da? 9 de spade, în primul rând. Că nu știu ce e cu stresul ăsta aici. Ce e cu stresul ăsta? E un stres legat de dragoste. Dragilor, unii parcă sunteți mult prea sufletiști. Da? E un exces aici. Da? Nu știu, vă stresați în legătură cu dragostea, în legătură cu oamenii pe care îi iubiți, în legătură cu iubirea de sine. Da? Uite, pentru unii văd aici avem tentația, ursul și aripile, da? Deci poate e vorba de cineva, nu știu, de care voi vă gândiți că, nu știu, calcă strâm, da? Sau poate vă gândiți aici și la faptul că, nu știu, vă e teamă să fiți singuri, poate. Barza, ok. Un stres legat de această schimbare, de această mutare. Poate aștepți o veste, da, legată de o schimbare mare în viața ta, dar vestea asta vine. Da? Vestea asta vine. Unii poate ați aflat o veste recent, fie legat de un copil, fie legat de o persoană foarte dragă. Uite, e o hotărâre aici legată de o relație serioasă, o relație stabilă. Unii parcă ziceți, bă, parcă mi-e teamă, da? Să mă bag într-o relație, parcă mi-e teamă să fac nu știu ce lucru. Da, hai să vedem acum 10 de cupe, ce spune. Despre ce e vorba? 10 de cupe. Avem coasa, da, sau secera și cartea. Deci aici e un sfârșit, da? Sfârșitul unui demers din punct de vedere legal. Sfârșitul unei perioade în care, nu știu, ai învățat ceva pentru casă. Pentru alții poate să însemne și un personaj care are un examen, da, din casă, din familie și ăsta finalizează cu toată povestea. Deci eu văd o bucurie totuși aici. Se finalizează ceva și văd că te bucuri cu tot sufletul. Și avem labirintul și soarele. Deci, pentru tine, văd aici o situație încurcată, din care tu credeai că nu mai ieși, dar se pare că rezolvarea apare pentru tine.
Poate are legătură cu ideea de familie, de casă, de stabilitate. Pianul. Uite, un mesaj pe care îl primești, un apel telefonic, cineva care te invită undeva, cineva care te sună și îți dă niște cuvinte care te liniștesc. E o persoană formală. În plan financiar sau profesional avem 7 de bâte. Ești într-o perioadă în care ești foarte curajos, dă exemplu celorlalți. 7 de bâte înseamnă și un moment în care iei atitudine, ești sigur pe tine. 7 de bâte, bineînțeles, poate să reprezinte și un moment de glorie pe care îl ai, dar tot 7 de bâte pentru unii dintre voi poate să reprezinte și faptul că vă aflați într-o poziție, da? Fie sunteți pe cont propriu din punct de vedere financiar sau profesional. E ceva aici care vă dă curaj. Iar apoi avem 6 de spade, deci urmează să faci un drum în interes profesional. Poate pentru unii discutăm și de niște bani care vin de la drum, dar poate să reprezinte și o deblocare. Cumva ceva începe să se miște într-o anumită direcție. Hai să vedem ce e cu 7 de bâte. Masca, wow! Masca, șarpele și copacul. E ca și cum te lupți aici, nu știu, cu un rival, o rivală, te lupți cu cineva sau te lupți pentru o pasiune, data. Pentru unii poate să însemne și un moment în care ziceți gata, nu mai vreau să mai port masca asta pe față, nu mai vreau să acționez în modul ăsta, vreau să fac ce simt. Copacul ăsta poate să reprezinte și faptul că te lupți pentru stabilitatea ta, te lupți pentru locul tău de muncă, pentru poziția ta. Și e un moment în care, uite, parcă ți se pune o oglindă în față, da? Și atunci zici, uite, gata, întorci la 180 de grade, da? Se face dreptate, mai poate să fie. Hai să vedem 6-le ăsta de spade, ce spune. Că apare clar o deblocare. 6 de spade și vulpe a apărut, da? O persoană vicleană de la drum. E o persoană care, zic eu, că are foarte multă experiență. E foarte inteligentă persoana asta. Cineva care poate vinde în general sau o persoană care știe să negocieze și care îți dă o veste. Mai vreau o carte. Aripile. Da? Deci, uite, tu aici reușești să depășești un obstacol. Vestea asta care apare te face să crești, te face să simți că te eliberezi. Mai vreau o carte. Luna, poate e ceva legat de o femeie sau poate e ceva ce se întâmplă la o vreme de seară. Uite, o întâlnire la o vreme de seară cu cineva. Sau o discuție care îți creează mari emoții. Da. Hai să vedem surpriza. Surpriza e lumea, foarte frumos, o eliberare, o bucurie, un adevăr. Surpriza are legătură poate chiar cu partea de străinătate pentru unii dintre voi. Sau surpriza poate să însemne și o realizare mare. E acel moment în care zici gata, sunt în lumea mea, sunt pe drumul meu, sunt acolo unde trebuie. Valetul de monede, ei, surpriza are legătură cu un succes mare, fie legat de un examen, fie legat de o activitate nouă, un proiect nou. E ceva care te face pur și simplu să te simți în lumea ta, te simți în largul tău, ești acolo unde trebuie. Dar poate să reprezinte și un răspuns pozitiv. Hai să vedem lumea ce spune. Wow, o hotărâre cu noroc pentru tine și avem florile, da? Deci e o hotărâre sinceră, da? E un moment în care zici gata, sunt în lumea mea, sunt aici unde trebuie, sunt pe poziția mea, la locul de muncă, în relația asta, în familie, în prietenia aceasta, dar aici se vede clar o realizare pentru tine. Este o realizare mare, ești foarte bine susținut sau susținută.
Și avem bufnița și inelul. Pentru unii e și cu dragoste, da? Poate să fie o persoană înțeleaptă, o persoană undeva suspusă, o persoană mai retrasă care ar vrea să te cunoască mai bine. Dar pentru alții văd aici clar un moment în care tu ești văzut sau văzută ca fiind o persoană undeva suspusă, da? Ești foarte respectat sau respectată, ești foarte bine susținută. Hai să vedem ce e cu valetul ăsta de monede. Cineva, un șoarec, cineva care chițcă e ceva și femeia. E o persoană temătoare aici. Persoană temătoare poate să fie o surpriză care are legătură cu o persoană care fie nu e stabilă financiar, fie este vorba despre o persoană care nu știe foarte bine ce își dorește din punct de vedere financiar, poate să fie și asta. Ok. Parcă e cineva care se simte inferior sau inferioară. Da? Uite, avem așa florile și curba. Da? Deci cineva care se cotește, cineva care se învârte la 180 de grade. Poate cineva care abandonează o relație, da? Cineva care parcă vrea să fie singur sau singură, poate să fie o răceală într-o relație. Și avem copilul, cuibul, harta și coroana. Și prietenia. Poate să fie o mutare aici. Mai vreau o carte. Surpriza, dragilor! Avem globul, câinele și coroana. Deci surpriza are legătură cu o persoană. E un prieten sincer, e o persoană care ți este alături și care te poate ajuta, fie să avansezi la locul de muncă, fie persoana asta îți dă o veste pozitivă, dar e ceva ce tu ai intuit cumva, da? E ceva ce persoana aceasta, nu știu, simte, vede, da? Pentru alții poate să reprezinte aici și un moment de glorie pentru voi. Doar că, repet, e un personaj aici care e mai confuz. E un personaj care e mai lent, așa, da? Care e mult în urma ta. Hai să vedem ce spune acest tarot. Curios. Cu surpriza. Avem surpriză, bani puțini și vizită. Surpriza are legătură cu cineva care fie nu e stabil financiar, fie este vorba despre o persoană care face puțin bani. E cineva care vine către tine. Da? E cineva care îți face o surpriză. Și avem așa, o persoană tandră și consultantul. Deci, cineva care vine și îți dă o veste bună, repet. Avem fidelitate, afecțiune. Deci surpriza, uite, are legătură cu niște vorbe dulci pe care le primești. O realizare, uite că am întrebat dacă e vorba de succes. Da, e vorba de un succes, o încununare, o oficializare poate să fie. Vedem un ultim mesaj de la acest tarot. Da, surpriza are legătură cu o problemă pentru casă, o problemă care ține poate de familie sau de stabilitatea cuiva. Iar apoi avem așa, drumul și fidelitatea. Și cineva care ți este alături în legătură cu drumul ăsta, cu mutarea asta, poate să reprezinte și faptul că se rezolvă un anumit blocaj care a fost aici și care a ținut poate de o instituție, de o casă, de ideea de familie. Avem ghinionul, căsătoria și gânditorul. Și
cineva aici care, nu știu, poate are niște probleme în legătură cu ideea de relație. Surpriza are legătură, uite, cu întâlnire, da? O vizită pe care cineva ți-o propune sau cineva care vine către tine. Doar că e un inamic, da? Poate să fie o persoană mai frustrată din fire. Mai vreau o carte. Da, uite, ofițerul, da? Deci e cineva care stă drepți aici. Bun. Hai să vedem ce zice acest oracol. Surpriza e o realizare, doar că, repet, eu văd și o persoană ușor frustrată. Avem vindecare, imaginează-te pe tine și pe persoana iubită înconjurați de lumină. Simte relația că începe să se vindece din acest moment. Deci voi apropia. Dacă vrei, dă pauză. Deci e un sfat, deci poți să practici așa ceva. Apoi avem așa, uită-te în interiorul tău, examinează ceea ce îți cauzează acest sentiment pe care îl ai. Apoi avem așa, adânc în inima ta, tu deja știi răspunsul, tu simți bine. Iar apoi, ultimul mesaj e suflet pereche. Sufletul tău pereche este deja cu tine în spirit. Crede în asta și el se va manifesta fizic. Foarte profund acest mesaj, sfat. Interesant. Când pleci din lumea asta, nu e nimic cu tine. Dar sufletul tău și amintirile, doar sufletul tău și amintirile pe care le-ai împărtășit cu ceilalți cu dragoste. Da? Deci se cere să dai dovadă de iubire, de înțelegere, să-ți deschizi inima. Mai vreau un mesaj din acest oracol în încheiere. Cineva care zice că doar lângă tine poate să fie el sau ea. Nu vreau să te împart cu nimeni. Vorbește-mi. Persoana asta insistă să vorbiți. Mi-ai făcut prea mult rău și nu pot să te iert. Fericirea mea a rămas la tine. Da? Deci poate e cineva care vine aici cu o părere de rău, dar în cele mai multe cazuri eu văd o eliberare. Da? Și eu așa cred că are legătură cu un personaj care îți poate recunoaște că e cumva mult sub tine, din multe puncte de vedere. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.